Sute de cetățeni au transmis membrilor Partidului Inima Moldovei copiile facturilor la consumul energiei electrice și gazelor naturale. Тысячи людей в отчаянии. Как оплачивать новые фактуры от ПАС, когда фактура съедает большую часть зарплаты? Prim-ministrul Republicii Moldova, Dorin Receană, a promis că tarifele nu vor fi majorate. Ministrul Buzu a promis că cetățenii Republicii Moldova în 2025 nu vor plăti mai mult pentru gazele naturale. Acest guvern ne minte în fiecare zi. Noi le vom transmite guvernului ca membrii PAS care se află la putere să vadă care sunt adevăratele cheltuieli ale oamenilor. Domnilor miniștri, incompetența dumneavoastră a generat un lanț vicios de probleme și criză umanitară în Republica Moldova. Nu vom tolera acțiunile dumneavoastră îndreptate spre nimicirea Republicii Moldova. Partidul Inima Moldovei nu va rămâne pasivă. Vă vom destitui din funcție și acesta va fi primul pas spre prosperitatea Republicii Moldova.